Bine ați venit, dragii mei, să discutăm despre ciocolată. Cartea este scrisă de Montignac, celebrul nutriționist, să-i spun așa, deși din câte știu eu, el nu este un nutriționist, este un om la fel ca mine și ca tine. Ăsta este un om cu vaste cunoștințe de nutriție, de alimentație și așa mai departe. Cartea ne vorbește despre faptul că ciocolata este un aliment esențial pentru sănătatea ta. Bineînțeles că trebuie să știi care ciocolată, pentru că nu toată ciocolata este bună. Și cartea ne învață despre ciocolata albă, despre ciocolata neagră, despre ciocolata cu un conținut mare de grăsime sau cu un conținut redus de grăsime, cu mult zahăr sau cu puțin zahăr, cu mult lapte, cu puțin lapte și așa mai departe. Avem și câteva rețete în această carte. Putem să învățăm despre beneficiile pe care le are ciocolata în sănătatea noastră. Și deși mulți cred că ciocolata este un aliment foarte contraindicat, de fapt, Montignac spune că noi avem nevoie de ciocolată, da? Însă avem nevoie de un anumit fel de ciocolată, nu de orice ciocolată, și ne învață cum ar trebui să mâncăm de care și avem chiar și câteva rețete mai la urmă despre ciocolată. Chiar în finalul cărții, dacă te interesează să citești mai mult despre ciocolata, avem câteva pagini consistente cu bibliografie. Vedeți, cartea asta nu este scrisă, Montignac nu este să spun așa, nu este o vedetă din asta fără minte care o vedem la televizor, care a citit nu știu pe ce site, pe ce prostii, și vedem la televizor că vorbește tot felul de bălării despre nutriție, deși habar n-are despre ceea ce vorbește. Cartea este documentată la fel cum sunt toate cărțile lui Montignac. Montignac este unul dintre autorii mei preferați în ceea ce privește informațiile despre nutriție. Am mai făcut review-uri ale unor cărți de ale lui. Căutați-le noi pe canal despre obezitatea la copii, despre cum să trăiești, să rămâi, să îmbătrânești și să rămâi sănătos sau ceva de genul ăsta, nu mi-aduc aminte exact, despre dieta lui, despre principiile lui, care sunt principii științifice și foarte bine documentate. Așa că dacă îți place ciocolata și dacă vrei să mănânci o ciocolată bună, să știi din care să mănânci, te invit să cumperi această carte accesând linkul de mai jos din descriere și ne vedem data viitoare. Până atunci te invit să te abonezi, să dai un like și să ai grijă de tine, bineînțeles, până ne vedem data viitoare. Salut!